Dragi reprezentanți ai presiei, vă mulțumim foarte mult pentru faptul că ați dat curs invitației noastre. Acum o oră a fost luată decizia Curții de Apel Chișinău, prin care a fost respinsă cererea și solicitarea noastră de a anula decizia Comisiei Electorale Centrale și de a obliga Comisia Electorală Centrală de a ne înregistra, de a mă înregistra pe mine în calitate de candidat în electorala prezidențială care are loc sau care va începe foarte curând. Sigur că această decizie a Curții de Apel prin care se menține decizia Comisiei Electorale Centrale este una care ne dezamăgește profund și care arată că nedreptatea este ridicată la rang de lege și încă o dată ne determină pe noi să fim mai hotărâți în a lupta cu sistemul, în a reseta complet instituțiile și a lupta cu abuzurile și cu ilegalitățile care sunt atât la nivelul administrației, la nivelul administrativ, cât și la nivelul justiției. Considerăm că și această decizie a instanței de judecată, ca și decizia Comisiei Electorale Centrale, este una politică, este ilegală, abuzivă. Sigur, cu mai multe chestiuni juridice va vorbi și colegul Sergiu Sârbu, însă cert este faptul că noi vom merge în continuare la Curtea Supremă de Justiție, atacând hotărârea de astăzi a Curții de Apel. Știm că a mai fost o opinie separată în completul de judecată care a judecat această cauză câteva zile. Sigur, vom vedea și noi care sunt motivele și argumentele juridice, însă noi astăzi cred că am tras și o concluzie ca și legiuitori care avem o experiență parlamentară și am văzut pe pielea noastră cum o lege este interpretată altfel decât a avut intenția legiuitorul. Atunci când Comisia Electorală Centrală și în cazul de față astăzi și Curtea de Apel interpretează legea stricto sensu și aplică o parte din lege și nu aplică altă parte a legei, asta înseamnă abuz și asta înseamnă ilegalitate. Noi considerăm că cele peste 18.000 de semnături depuse de cetățenii Republicii Moldova în susținerea candidatului Andrean Candu a fost astăzi abuziv anulate. Noi considerăm că cele 218 așa numite semnături anulate și care au lipsit pentru a respecta, așa cum spune Comisia Electorală Centrală, condițiile legale pentru înregistrare, nici nu poți să le pui în balanță, luând în considerare importanța dreptului fundamental și a libertății fundamentale prevăzute de Constituție și de Convenția Europeană a Drepturilor Omului, ca drepturi cele mai importante, și anume dreptul de a alege și dreptul de a fi ales, sau libertatea de exprimare a cetățenilor. Este foarte interesant, dragi cetățeni, să ne uităm chiar și în unele documente pe care le-a prezentat astăzi Comisia Electorală Centrală, cu mari întârzieri de altfel. Iată, am primit un proces verbal foarte interesant, o notă informativă privind rezultatele verificării listelor de subscrise prezentate de domnul Renat Usatu. Și foarte interesant este că fix 18 raioane, nu mai mult și nu mai puțin, ultimul Basarabeasca cu 600 de semnături, parcă este cumva în mod artificial și tras de urechi ca să se încadreze direct în cele 18 raioane prevăzute cu 600 de semnături. O altă informație interesantă în privința domnului Deliu. Notă informativă prin rezultate verificării listelor de subscriți prezentate de domnul Tudor Deliu. La fel, fix 18 raioane, Călăraș ultimul cu 602 semnături. Cum au fost anulate și de ce o parte din semnături au fost considerate valabile și altele nevalabile, așa și n-am înțeles nici până astăzi, fiindcă n-am auzit explicații și n-am auzit argumente concludente și bine argumentate din partea Comisiei Electorale Centrale.
Am să las și pe colegul Sergiu Sârbu să se expună pe subiectul respectiv mai mult din punct de vedere juridic, după care am să revin și în privința intențiilor noastre viitoare și a planurilor pe care le avem. Poftim. Da, vă mulțumesc, stimați reprezentanți mass media. Conform Constituției Republicii Moldova, suveranitatea aparține poporului Republicii Moldova, care și-o exercită în mod democratic prin reprezentanții săi, aleși în mod transparent, deschis la alegeri. Iată că în ultimele zile această suveranitate a fost preluată de la început de către Comisia Electorală Centrală, care cu votul la 5 membri din nou, multe dintre care contestate și profund politizate, și-au asumat rol de a decide cine să participe și cine să nu participe la alegeri în locul suveranului, în locul poporului. Cu regret astăzi, iată că și cel puțin doi judecători ai Curții de Apel Chișinău, de asemenea și-au atribuit lor rolul de suveran și au decis cine trebuie și cine nu poate să participe la alegeri. Cu toate că am menționat că, de fapt, doar Maria sa alegătorul urmează să decide în speță la 1 noiembrie cui să-i acorde acest vot. Iată, prin câteva decizii administrative și prin decizia instanței, 18.000 de alegători au fost practic ignorați și s-a încălcat dreptul la liberă expresie, dreptul la vot acestora. Un candidat, în speță candidatul Adrian Candu, a fost exclus din curs absolut abuziv. Iată, o asemenea notă informativă, precum existau la alți concurenți, Pro-Moldova și candidatul Adrian Candu nu a avut un astfel de document generalizator. Am avut niște tabele, niște liste, niște cifre, seci, dar o notă informativă cu semnătură a unui membru cec, o notă informativă finală, noi efectiv nu am avut nici în instanță de judecată. Nu a avut. Vreau să vă spun că conform codului electoral, instanța de judecată avea 5 zile la dispoziție să examineze acest dosar. Cu regret, instanța a încălcat acest termen cu câteva zile, astfel furându-ne încă câteva zile extrem de prețioase pentru a lupta în continuare. Mai mult ca atât, cu regret, instanța a interpretat, după opinia noastră, ca și cecul, prevederile legii, legea, codul electoral care nu prevede ce înseamnă semnături nevalabile, codul electoral care prevede care trebuie scanulate sau care nu. Instanța absolut eronat, după opinia noastră, a interpretat greșit legea. Instanța a refuzat efectiv să administreze acele probe unde am demonstrat că avem cel puțin 400 de semnături perfect valabile care trebuiau să fie luate în calcul. Cu regret, niciun argument nu a fost luat în seamă. Am avut și o cerere de ridicare excepției de neconstituționalitate pe unele articole care le considerăm ca fiind nu foarte clare și precise, care trebuie să aplicate în prezenta speță, și această cerere a fost respinsă de către instanță de judecată. Nu putem să dăm o apreciere mai detaliată a motivilor, încă nu avem hotărâre motivată a instanței, o așteptăm, dar este cert că timp de o zi această hotărâre a Curții de Apel Chișinău va fi atacată la Curtea Supremă de Justiție și vom examina foarte atent, inclusiv vom examina opinia separată a unui judecător și vom lupta în continuare pentru a demonstra că legea a fost aplicată greșit, pentru a demonstra că probele nu au fost administrate corect și că un drept fundamental a fost încălcat, un drept ca rezultat ar putea fi un precedent extrem de periculos pentru jurisprudența națională și internațională. Mulțumesc foarte mult, domnul Sârbu. Așa cum am menționat, noi zilele astea ne-am învățat și noi o lecție. Tot ce ține și de activitatea parlamentară și legislativă. Să înțelegem mai bine că legile trebuie interpretate așa cum a avut intenția legiuitorul și nu precum vor unele instituții. Ca și următoarele acțiuni pe care vrem să le întreprindem, sigur că mergem în continuare pe procese judiciare și vom ataca hotărârea Curții de Apel la Curtea Supremă de Justiție, ca ulterior, bineînțeles, să ne rezervăm dreptul, dacă va fi nevoie, să mergem și la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului. Iar cei care dau indicații politice
ca să fie abuziv interpretată și astfel să fie încălcată legea și mai ales drepturile fundamentale de a fi ales și dreptul la exprimare, vrem să vă comunicăm următoarele. Toți cei, dar în mod special mă refer la guvernare și la Igor Dodon, știm că vă este frică de Andrean Candu în cazul în care ar intra într-o competiție electorală. Dar aceste decizii ale Comisiei Electorale Centrale și a Justiției din Moldova nu ne va opri pe noi, cei din Pro-Moldova, și nu va opri pe mine, Andrean Candu, să vă critic pe voi, să deconspir abuzurile, schemele pe care le aveți și să vorbesc de fiecare dată, găsind și soluții pentru problemele oamenilor. Vom găsi modalitatea în care să participăm pe parcursul acestei campanii electorale și să fim vocali și prin acțiuni, dar și prin comunicare, în așa fel încât să convingem cetățenii Republicii Moldova cine merită, dar lucru cel mai important, cine nu merită să mai fie președinte a Republicii Moldova. Vom participa activ, vom comunica activ, vom veni cu inițiative, inclusiv inițiative legislative, de fiecare dată găsim soluții la problemele care se confruntă oamenii. Atunci când am pornit acum jumătate de ani la cale, pe acest drum, și atunci când a fost creată echipa Pro-Moldova, ne-am promis să fim sinceri, să fim deschiși și să comunicăm permanent cu societatea și cu oamenii. Să le vorbim despre problemele lor și să găsim soluții. Să criticăm unde este nevoie această guvernare și pe președintele Dodon, acolo unde este cazul, și permanent o vom face. Această ilegalitate și abuz cu siguranță nu ne va opri din activitate și din determinarea noastră de luptă. Vom continua să luptăm, poate chiar cu mai mare determinare acum, când suntem chiar suntem mult mai determinați în luptă. Iată de ce vom continua, vom ține legătura de fiecare dată cu cetățenii, cu societatea și să ne auzim numai de bine. Vă mulțumesc foarte mult, vă mulțumim foarte mult, succese, un început bun de săptămână tuturor și ne vom revedea foarte curând. Vă mulțumim!